Bine că e Vesta pristin. Ceva a dispărut oricum, dar nu-mi dau seama ce. Uite, se aude pe videoclipul ăsta și când am tras eu cu sniperul. Uite, prima oară am tras Uite, optic repair kit. încă o dată. Ăla meu. A, da? Mhm. Ți-am consumat și eu puțin din el. Nu, nimic, ia. Am clești. Am să-i închid ăsta să-ți repari. Mamă, iar a din ceva pe aici. Ia să vedem. E mai liniște pe partea? Da, practic nu au deloc să tragă. Momentan. Acum nu știu. N-aveam ghiri pe mine, eu nu? Adică,
Gen iarbă de aia pe mine, n-aveam. Nu avea ghilei. Vai cătușe, cătușe. Bă, da, ce dracu bube că-mi bag? Da, somn bine că acum nimerești mâncați și... Bă, Pepe, mai mâncat pe jos. Mâncare. Că ăștia. Trebuie să vărul. Hai să mă jos zombele ăsta, mai dăm ce mâncare. Bă, dar Bă, TikTok ce ce joacă. să bine, nu? Ai intrat în nou drum? Nu, sunt la intrare aici în oraș. Sau într-o tufă. Salut, Alex. Intrăm în oraș. Ne uităm o leagă sau intrăm direct? Bă, m-am tot uitat, dar cred că au plecat și bolanii ăștia. Hai. Ce urât Acum e să ne prindem. Iron, ce urât e Iron Sight-ul pe DMR-ul ăsta. N-ai scopter? Am, dar e din ăla mare, gen, și am și eu ceva de close range, știi? Bă, mergem în poliție? Nu, mai dă-i stânga. Trebuie să cercăm cortul la militar. Am las. Hai pe dealul din stânga și ne mai uităm din stânga de pe altă poziție, înțelegi? Să vedem ce zic și bolanii ăștia. Și dacă e și pare ok, îi dăm. Oricum o să trebuiască să mi-mi sticla cu apă, că nu mai am apă. Și eu, și te-ți mănânc. La cine te uiți? Nu, Sabin. Ah, Da, după ce... credeam că la Andrei ăla. Are bibul. Da, e dubios serverul ăsta, adică nu pot să facă grup. Nu se poate ce nu. Că n-am stamina din cauza ei. O fi vanila. Cât ani ai jumate? Cred că. Am un pic peste jumătate, dar na. Dar și eu. Hai pe dealul ăsta să ne uităm. Uite-le mai de pe el. Pe server pe 0 jucăm. Da, dar nu vedem porturile alea, bă. Nu. Portul, mă rog. N-am și eu după aici să mă bag în ea să-mi scot astea. E modat, serverul e pretty much vanilla. Adică e mai hardcore. Da, e vanilla. E modat. Vanila, fără moduri. Ne jucăm Daisy. Adică nu e o hartă normală de la developeri. Ah, și hartă. Ceva server modat, dar nu știu. Mersi. Da, vanilla. Vezi că te apropii, bă. Eu Eu. Busca ceva. Nu, dar ce bază e aici lângă mine? Airfield. Airfield-ul. Sebi încă e mort în Airfield. Da, știu. Să moară familia mea dacă nu știam cum face de sânge. Mamă. Ai auzit? Ce? Un sniperin eu în spatele meu, adică... Da. Cred că ești acoperit.
să moară familia Iris. Ce ani aveți, domnule Laure? Am 23 de ani. Ne domnim sau ne zicem așa pe nume? Eu aș vrea să ne domnim sau Bine, să vă domnesc pe vă rog dumneavoastră. să mă iertați. Să vă domnesc pe dumneavoastră, meritați. Ce ai zis, Laure? Ăsta a trecut așa de să-i zicem cu domnul. S-a și îmbrăcat așa. Mai Laure, măi, să nu ne domnim. Hai. Încerc, nu dar încerc. Mă vezi cu roz? Acum, uite spre mine. Unde te văd? Da, te văd. Cu roz? Cu roz, nu. Acolo. Eu l-am făcut să te văd cu roz. Ah. Un corp. Două corpuri. Lasă că le luăm. Sau? Mamă, e mâncarea pe roșu la mine. Lasă Ai ceva de că care? îți pregătesc eu acum. Îți face băiatul de mâncare. Bucătarul. Ce vrei de mâncare? Îți dau ceva să țină la mață. Orice. O, cum face a mea. Vomit. Hiu! Fac-o pula măta. Nu spune că după tine. Nu. Mm-mm. Mamă. Deja mi-e frică de oameni să-mi bat pula în ei. Da, bă, jocul ăsta provoacă anxietate. În ce m-am băgat cu aia? Ți-a făcut băiatul, ți-a pregătit masa. Acum imediat, acum am intrat în oraș. Vezi ceva pe RPG? Nu, dar m-au Dacă mor, am ieșit, să știi. Dacă mor din nou aici când am ajuns acum, mor. Nebunesc, plâng. Dar vino și tu stealth, că așa am venit și eu. Ce este el, că-s full run. Că să trage de sus, de la baza la aia de acolo. Am 3 zombie după mine, să știi. Ma, Îmi pare rău, Alex. pe și ce vrei să le fac eu? Ok. Stai așa, VSG. Trei zombie? 3. Uite-l pe ăsta mort. Uite-l aici. L-am găsit. Mamă, e full. Dai că trag eu un zombie. Am închis ușa. Stai. Nu pot, bă, să trag cu arma asta, nu știu, e stricat. Da, nu. VSG-ul e capul. Stai că vin imediat. Ouleu. E bătut? Da. Mai vine unul, dar ia tu tot ce poți pe ăla. Uite, eu l-am bătut ăsta, da. One gun cleaning. Ai fac de asta. Ce-am făcut? Așa, omorât de udre. 2 ore jumătate a jucat băiatul. Păi, Hai, vino, acum. vino acolo. Opa, Am să- închide ușa. Uite aici. Mi-e frică să-mi bag pula, să mă duc pe jos. Ți-e frică, bă? Putem mașinii ce mă disperat, bă, ăștia, bă, m-au distrus mintea. Mănâncă.
Ce armă ai? Stai puțin, nu e a mea. E tot MK12, e ok. Uite aici. S-a mai lăsat prietenul astea. MP5-ul ăla. Ăla e a mea, da. Și acum mai ai sniper? Aveam Mosin ăla, da. Băd că tu ești Da, la da, fel. Știu eu unde e mașina. Da, eu mi-am făcut și țoarele. Hainele. Uite care două încărcătoare ăsta, perfect. Deci, perfect, chiar perfect. Uite ăsta, pune-te pe Gildan, era al tău. Tomahawk-ul ăsta. Mănuși ai? N-am Ghiozdan, sau am Ghiozdan, că nu pot să mă Ai pe ăsta. Mănuși ai? Eu luăm pe astea. Da, ăsta e damage, da, morțile. Ce e damage? Încărcătorul? Nu, Ce e? Zic că am Mm. să repar. nu, am Tom ăsta, cum îi zice, Ah. n-ai, dă-l drac, n-are nimic. Ce încărcător e ăsta? M-am acordat drumul la ceva ăștia. Da, am intrat în daia. Cască, bă. Da, cască. 545 39. 5, 4, 5. 55. Mă uitam așa să văd. Hai, că ai, nu? Uite. 5, Da, 4, am două încărcătoare, pot, care două încărcătoare mă pe el. uite, ți-am dropat și eu. Oh, super. Cred dacă mai am încărcătoare să le bag în el. 5, 4, 5, 39, am dat AK. Ceva de but ai? Ia. Oh, înțeles. Bă, dar ești cam low HP, asta e așa să te rezolve puțin. Medic. Păi da, cum a dat gunoiul ăla. Te-ai nimicat. Ia. Te-am înțepat în cur. Thank you. Ce vreau? Hai să mergem la cadavru, că mai ai Mosin acolo. Da, bun, e sănătos a meu. Văd că nu mai am M4-urile. Oare unde pula mea îi? M4. Da, ăsta meu. E încărcat, ăsta e încărcat, Încărcat, ăsta e încărcat. încărcat. Ma. Dacă aș putea să-mi fac rost de încărcătoarele alea și cască, e perfect. Hai, vino pe. Mergem încet așa, undercover. Deci dacă mor iară nebunesc, plâng să-mi bag pula. Trebuie să ascultăm. Nu? N-ai văzut în numărul pe ăla? Era fix lângă cușcă, Da, cred. da. Uite, du-te la cadavrul meu acolo și vezi ce mai are. Că eu te țin. Că da. Cască de tire 2. Păi cred că e aia mea. Și eu am luat-o pe a ta, cu vizor. Da. Uite mosinul meu. Da, l-am adus eu, bă. Nu-mi intră în Ghiozdan. Băga mea și pula. Stai că fac și acum. Asta e Ghiozdanul meu, mă. Sau? Nu înțeleg. Sunt multe ruini. Tu ești lângă mine? Da, da, da. Da, aia e casca mea și asta e casca ta. Da, nu e nimica. Mai mergem și la cadavrul tău? Să vezi dacă mai vezi ceva de acolo? Știi ce Poate așa? ai încărcătoarele. Da, încărcătoarele și dacă găsesc cumva ceva să-mi pun pe față. Bă, mergem tare așa? Uite acolo erau ei, în față. Și unde ai murit tu? Aici, cred că nu? Nu știu, că am dat de tine... Aici. Au după zidul ăsta. După zidul ăsta, aici. După zi de ăsta, mă.
Uite-mă. Nu. După, uite aici. Bă, nu aici era. Așa mă duc aminte, că aici îi țineam pe aia. O fi dispărut. Nu, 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 că dacă am umblat la el, să respawnez. Să mai iasă. Bă, nu mă duc aminte că eram. Exact aici eram. Uite arma pe mea, uite MK-ul meu pe jos. Aici. Înseamnă că acolo, E numai MK-ul pe jos. înseamnă că s-a despawnat. Da. Dar nu-i bea, că iau glanțele în el. Ăsta. Mamă, ce noroc am avut că nu s-a despawnat celălalt, nu? Hai să merg undeva să-mi fac și eu glanțele în încărcătorul ăsta. Alege tu, că eu am ales greșit asta. Închid ușa. Dar nu mi-ai dat încărcătoare de 556. 556. Mi-ai dat 545. Ah, fuck. Am 545 în bătaie deja. Ce este pe 556, a? Da. €762 ruinat. Mersi. 45. 50 și 556, 45. 556, 45, da. Badly damage, da. Dar nu ți le trebuie. Nu, eu am 762, 39 și la asta am 150 de glanți. O, uite, vezi și încărcătura? Stai că poate mi-a dat de care trebuie. Nu, cam full. Că am și multe pachete pe aici. Opa. Bă, dar acolo să tragi într-una, bă, nu știu ce dracu e. Dar să tragi într-una. 545 am vreo 7 cutii de 545. Tragi și ăla. 556 45. Ia, frate. Te mi-ai găsit? Uite de jos. Că ai zis că vrei încărcătoare. Ia. 556 merge și ăsta? Pe un mag? Da, merge. Asta de mag într-o mie. Ia. Smartphone nu-mi trebuie. Asta nu-mi trebuie. Vezi că 2 încărcătoare ți-am dat. 762, 54 trebuie. Da. Uite aici. 762 39. Dar mi se pare că am la 762 54 la ăsta, la sniper. Așa. Ia și astea 2 încărcătoare. Și mai unul cu 2. Gata, ți-ai făcut încărcătoarele. Bun, asta e full. Mamă, cu aia. Ce dracu o bubuie așa, bă, frate. Ai vreo armă stricată, ceva? Worn, Pristine. Am, da, MK-ul ăsta e. Ia. Uite că mai am un încărcător de 545. Mamă, câte încărcătoare am. Ia ăsta și repară-ți ce ai nevoie. Și uite, dacă ai nevoie și la haine. Tot de ceva lângă noi. Ce mi-ai dat ăsta? Și de armă și de haine. Și Mi se pare că au ce.
Eu și amortizor am. Da. L-am făcut din sticlă. Sticlă cu duct tape. Warn. Pristine, Dacă Warn. mai găsim o sticlă, în afară de aia de BMAP, îți fac și eu un amortizor, că e bun. Haine n-ai nevoie de reparat. Tar 2, Warn. Pristine, Warn. Bă, asta să fac bocancii ăștia. A, ia să fac cu leather. Nu merge cu ăsta. Nu merge, stai. N-am. Ghiozdanul. Cum e? Unde e Warn? E ok. Da. Ia ăsta cu optic. Pe al tău. Da, nu cred că am. Putea să mă să văd dacă am ceva putut. Asta e Pristine. A, și astea erau ale tale. Asta e Warn. Fă, las că le țin eu. Ce faci? Mamă, e nebun să dă peste cap. Mergem să mai luptăm din băieți. Așa. Să ne luăm răzbunarea. A, uite, m-am pus eu de la apă, mai de mult. În fața noastră e apă. Putem să ne umplem male. Gata? Uite așa, da. De ăștia pușcă benzinării, știi? Asta fac ei. Hai. Hai. Nici ochelarii nu-i mai am. Văd soarele ăsta care Da, și eu acolo. luăm și noi niște apă. Da, hai. Vezi. Te-a văzut ăla, zombiul? Nu știu. Mă, n-am cuțit, eu acum am realizat că n-am cuțit. Hai, Ba, uite cum. hai că iau eu primul. Ține-mă tu, da? Așa. Fir. Gata. Să și bani niște rapă repede. Nu între Pe de aici, direct. Dacă mor acum nebunesc plâng. Nu prea e zona așa de stat acolo. Bun, hai că e bun că. M-a speriat. Hai să vedem dacă mai găsim ceva cadavre morți, oameni împușcați. Hai în secție, vrei să intrăm în secție? Nu. Că intrăm, ne riscăm să ne luăm și acum peste ochi și nu avem ce să găsim. Da, vină încoa. Da, așa, mai undercover, că aici s-a tras atunci. Nu ți-am zis eu ce să trage.
Ne dăm așa puțin pe câmpul ăsta. Nu ce e acolo. Asta e o bază. Cadavrele alea de-ai trecut pe lângă ele erau în câmp sau... Nu mai știu unde erau, crede-mă. Trebuie să merg spre Ghiozdan. Unde mergem? Acolo la Ghiozdan stă unul. Ce? Acolo la Ghiozdan stă unul. Sau unde Mi s-a părut că stă la castel acolo. Aici, la camper, aici așa stă. Unul. Mamă. Ai în oraș, că vine în oraș. Am putea sta într-o casă, să așteptăm aici pe principală. Da. Cred că acolo unde am stat prima oară. E cel mai top. Sau să vină la apă și... Bă, un zombie aici în față. Am ieșit. Ce e în față? Dar asta n-are etaj. Care... Nebun. Doar zombie, nu? Ah. În față. De la Ghiozdan se trage. Iată așa. Ăsta e foarte tare la geamul ăla. Ai grijă. Fac manevră, gata. Auzi ceva? Nu știu, eu zic ceva. S-a părut așa. Auzi zombie ăsta cum umblă pe aici. Îți place ce de așa? Nike. Am văzut. Bă, ăștia-s venși. Vengi, da. Bă, mă pun și o leacă pe bătăm o să nu știu. Țigare.
faci, bă? Te învârți? Da. Sau de ceva? Nu, doar pașii zombie ăsta. Da! Sper că-s pașile zombie ăsta. Bă, dar Bine. dacă vin toți în coasă. Dacă intre cineva pe ușa asta, immortal, cum instant. Dau cu mitraliera. Full auto. Are doar full auto, frate. Dacă avem și noi o bază, câte arme strângeam acolo? Cum pot să pun pe semi-auto? A? Semi-auto. Nu mă lasă. Uite, la MK asta am semi-auto și auto. Cu asta trag de la depărtare. Se face noapte. Dar știi ce n-am văzut noi? Când au fost ăia doi, atunci de te-au bătut pe tine și l-am bătut eu pe unul. Ei au avut foc în casă. Eu le-am văzut fumul. În casa aia avea foc. Da, avea foc în casa aia, făceau de mâncare. Păi... Bă, și am auzit că a bătut un zombie, am auzit că a sărit. Știi că ți-am zis player. Da. Și la un moment dat am avut impresia că a plecat, s-a dus în Bă. sus. Eu prima oară, eu te-am crezut prima oară să vin, acum nu vreau să vin. Ce? Nu te-am crezut prima oară. Nu ai crezut? Am zis că zici tu la bășcălie, că a fost un zombie ceva. Nu, că l-auzeam cum face. Gen când bați zombie, știi? Cum a fost atunci cu cine am făcut? Tot cu tine. Bă, cred că s-a spawnat unul aici. Și tu eu eram, nu mă, Da, atunci, da. Ca să spawnă, dai seama. bă, l-am auzit, mă. Nu e, mă, că eu vin de sus, n-are cum. Dar cum e să lutez tot ce era sus, să caut în fiecare cameră și când plec de acolo să spawneze unul. Facem, bă, niște acțiuni. Dă-le dracu de arme. Băi, n-aș vrea să o pierd, sincer. Cum dau night vision-ul? Ți-ai apăsat L. Nu merge. Pentru... Nu mai e pe ochi? Da. Cine așa a apăsat L? Ți-ai apăsat 2-3 secunde. Ah. Am și pentru tine dacă vrei. Nu poți să folosești la casca aia. Ce? Night vision. Nu cred. Las. Tu ai un guard ceva parcă. Sau vine pe cască. Ia, dropează să văd dacă să-l pun. Băi, au niște pași foarte dubioși, sincer. Dă zonă. Nu e, nu. Să tragi. Să trage, să bubuie, nu știu ce să... Mamă. Unul trage cu agheu, ce dracu trage. Bă, o brichetă e a ta. Vreau și o brichetă asta, că am două. În caz că... Am două încărcătoare de AK. De AK de la AK-74, eu am AKM. Bă, dar chiar AKM-ul ăsta e ăla bun. E cu glanțul aia mari. Dacă vrei. Trebuie să intră, nu să termine cu domnișoara de vorbit. Ah, Sebi.
E cu o mână vine spre noi și cu o mână scrie. E așa, Nu știu pe telefon. e considerat. Are 17 km de mers. Bă, și mă uitam pe serverul la băieții ăștia ATV. Duce ei cu ATV-ul, îi aduce la bază. Nu las ce să tragem. Dacă vrea cineva să intre în police station, ăsta e mort. Da. Doar să nu încep în spate. Uite, poți să te leg. Cu asta. Ia uite, pentru că ai fost băiat cu minte. Ghici ce mai am pentru tine. Încă un încărcător. Vai de pula mea, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 încărcătoare am. Și mai am și eu două. Tot de aceleși. Păi nu mai vrei? Nu am gloanțe. Nu, că e pentru arma, pentru Sebi. Îi dai lui, îi dai pentru asta. Mm. Noi am pregătit arme la băiat. Asta, MK-ul ăsta. Nu știu ce e, MK-ul e un fel de AK. E M4 combinat cu AK. MK. MK47, zic-o. Uite arma asta. E AK combinat cu M4. MK47, are... Asta. A? Deschitare asta. Da, am văzut că o să joc cu motor. Da. Am col M4A1 și am restul de AK. Și țeava de M4. Și folosește gloanțe de AK. Sau nicio? Nu știu. Ți-am dat ție vreun încărcător de AKM mag? AKM. Nu, toate sunt 30 RD. Uite. Hai să mai Am un dau. aici 10 RD M14 mag. Cum? Nu e M14 știu, mag. știu, e M14, dar nu. Mai trebuie un încărcător de asta, de MK-ul ăsta. 27, 62, 39 întreg. La rost. Știu că aveam, dar nu, cred că l-am lăsat în ghiozdan. Deci, nordul e încolo. Hmm? Nordul e încolo. Ce ai avut? Busolă. Ah. Uite, am și cătușe. Dar nu știu dacă te leg, dacă nu poți să te dezleg. Da, cătușele sunt ale tale, hârtia. Ia să ai și tu în caz că prindem unul să-l legăm. Ia tu cătușele și eu îl leg cu rope, dacă e ceva. Îi dau un rope. Îl legăm, mamă, și ne batem jos de el. Ce mă oftică că au mutat aia toată baza să-mi bat picior. Voiam să vezi și tu. Deci era peretele ăsta așa.
avea o copertină de aia și când îl deschideai avea așa, 6 arme pe o parte, 6 pe o parte și 6 pe mijloc. Bă, și arme... Gândește că eu m-am dus acolo cu un MP5. Și vezi câte arme am. Și am mai lăsat acolo o grămadă. Ghizanul ăla de unde l-ai? Ce? Ghizanul de unde l-ai? Tot de la ei. 280 de rânduri. Cât? 180. Vai de pula mea. Raid backpack. E special pentru raiduri. Ia dă-mi numai un pic să mă văd cum arată. Stai așa. Hai de pula mea cât e. Mamă, tu ai 4 arme aici. Că ți-am zis că îți dau un ăsta de... Bă, ești full, mă, de pula mea. Eu aștept să intre Sebi să scap de ele. Vai de pula mea. Deci, Ți-am zis că Ce? zanul ăsta trebuia îngropat sau ascuns undeva. Să știu sigur că nu dispare. hai de pula mea. Deci dacă, mamă, nu înțeleg. Vai de pula mea. Eu plângeam omule la locul tău atunci am făcut. Bă, știi ce îmi pare bine? Că nu le-am făcut și că le-am furat. Că dacă le făceam... Dai seama că îmi părea rău. Bă, dar acum nu mai trece un om, bă, bag o pula în rasa lor și atunci când am fost eu aici am fost full. Dar cât o mai fi pe serverul astea să mă uit. Deci erau 80. 64. 68. 66. Trebuie să fie. Nu știu cum e să... Unul să intre așa, tu să-l snipe-uiți de acolo, eu de aici. Să intre în police station direct. Bă, dar oare... Ăsta nu pot să fac un stai așa. A, bat m-am uitat. Dacă fac și supresorul ăsta pristins, să arate frumos arma. Ai supresor? Da. E bun, vezi că e unul din cele mai bune chestii supresorul. Că nu mai se Bă, duce glonțul. Bă, l-am pe SMG. Pe SMG l-am numai. Ah, Nu l-am pe 4. e bun de la normal că îți spui pe ce vrei tu. Și nu mai se duce glonțul aiurea când faci spray. Eu de-aia mi-am făcut la mitralieră, că asta dacă trăgeam într-una, uite așa făcea. Da? E bun pe altceva. Pe ăsta nu-i bun. Pe ăsta nu-i bun. Numai pentru asta. Cum fac ăștia? Era mișto să putem să ne facem airband-uri de alea personalizate. Cum eu, să ne punem unul de culoare roșu-albastru. Steaua. Bă, ești nebun. Nu știu ce e ăsta, hitpack-ul ăsta. Că am un hitpack, am și clește. Că nu mai e mâncare, nu? Ba, mai am. Player. Ba, nu, e zombie cu aia în casă, futu-s morții, măi. Mamă, și mi-a sărit inima. Mi-a sărit țigara din gură, băga-mi și... Bă, omule, dar a fost în casă, mă, zombie nu prea-l văd în casă, bag o pula în rasa lui. Deci mi s-a făcut rău când am văzut că sunt primul pe la geam, nu știu dacă vezi casa aia din față. Da, mamă, ce mi-a sărit inima. Stăteam și aici, liniștit, în geamul ăsta. Mamă, zic, fii atent că îl văd, îi dau. Nu, că să intri în police station. Bă, da, e dracu și dacă intru eu acum în police station, 2 player sunt acolo, ne așteaptă. Noi E pe ei... campiază. Știi care e faza? Acum toată lumea se pune la chem, că vine seara. Da. E bine că ai night vision, nu? Da, Poți să te uiți. o să mă uit, da. Mamă, tu știi câte raiduri să dau noaptea? Vai, de Păi da, să dau cele mai multe, da. mă uitam la ăștia. La Andrei ăla. Mamă, cum se făcea noapte. Uite, sunt unele servere, de exemplu, ei joacă conservă, după de câtă nu weekend să dai raiduri. Mie
Să nu poți să dai raid-uri când sunt ăștia offline sau ceva. Ui, ce fain. Chiar e fain așa. Da, și dacă e sâmbătă, nu știu să zic, pe zi, după o anumită oră nu ai poți să dai. În caz, gen, să fie luptă, știi? Vrei, bă, să-mi iei baza, hai să ne batem. Vedem care e mai bun. Bă, dar ce pușcă ăștia benzinării. Player, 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 player. Laudă. Să fi văzut? Nu cred că m-au văzut. Eu l-am auzit în spatele meu, nu cred că are geam aici. Să nu ne-o fi auzit când am luat armă. Nu cred. E că eu dacă deschide ușa. Că sunt închise ușile și numai pe față cred că poate să intre, așa? Da. Nu mai e pe stradă.